Unde o aia, că e? Ce că le-a fumat ăla? Face mult de ăla. Ce uite, mă? Ce făi? Stai în două. Ce-ai făcut, patroclei? Eu... A nebunit-o aia. S-a chinuit-o aia. Pac. Ia-o-te, ia-o-te, ia-o-te. Ia, bă. Nu mai râde, mă, că tremură telefonul, adică patru direct. Băi, patroclei. Eu, mă. Mamă, mă. Și ăsta îl rec, să duce până lângă ea și vine înapoi. Pe chiar îl ia aia. Hai, de la. Fals. Să pupă fals.